Și mireasa, mulțumim din suflet. Să meargă muzica, maestre, da? Mulțumim. Când luminile toate se sting și mii de artificii se aprind, mâinile noastre încet se cuprind, iar tu ești cea mai frumoasă. Fericire în ochii tăi citesc, amintiri cu primul te iubesc, pentru noi visele se împlinesc. E seara noastră, azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Te voi iubi și cu tine voi sta pentru totdeauna. Azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Ne vom iubi și împreună vom sta amândoi 10 vieți și ceva. Bun venit, de-o viață te aștept, fără tine eram incomplet. Tu și eu, tabloul perfect, azi e ziua noastră. Prea banal poate-ți suna clișeu, jur să fiu lângă tine mereu. Împreună pe viață, dulce pedeapsă, să fim amândoi la bine și greu. Azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Te voi iubi și cu tine voi sta pentru totdeauna. Azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Ne vom iubi și împreună vom sta. Aplauze pentru Generică și mireasa! Mulțumim, mulțumim, mulțumim din suflet! Mulțumim frumos! Te las, azi am legat inima ta de inima mea pentru totdeauna. Pas cu pas, eu nu am să te las, azi am legat inima ta de inima mea pentru totdeauna. Aplauze! Pentru Ginere și Mireasă! Vă mulțumim din suflet, mulțumim frumos! Să fiți iubiți, dragilor, să fiți sănătoși! Mulțumim din suflet, mulțumim, mulțumim. În continuare mai avem o melodie dedicată domnilor Naș. Bineînțeles, dacă dânsii vor să iasă la dans alături de moși și invitații care doresc să mai iasă la dans, sunt așteptați aici pe ring în față. Emoții, sentimente, fiori și bucurie, azi voi le sunteți Naș. La fine, la cununie, de-acum o viață întreagă, aproape să le fiți, mereu să se iubească, să fie fericiți. Nașule, din inima ai vrut, Nașa și-a dorit așa mult, pe finii voștri ia să-i cununați și binecuvântare să le dați. Nașule, din inima ai vrut, Nașa și-a dorit așa mult, pe finii voștri ia să-i cununați și binecuvântare să le dați. Thank you.
mireasă și de mire, ar fi unat cu drag și atâta nerăbdare cu finii voștri azi. Familia e mai mare, nașule. S-a dorit așa mult pe finii voștri să-i cununați și binecuvântare să le dați. Nașule, din inima ai vrut, nașa, s-a dorit așa mult pe finii voștri să-i cununați și binecuvântare să le dați. Nașule, din inima ai vrut, nașa, s-a dorit așa mult pe finii voștri să-i cununați și binecuvântare să le dați. Nașule, din inima ai vrut, nașa, s-a dorit așa mult pe finii voștri să-i cununați și binecuvântare să le dați. Și va rămâne urmaș după mine în lume. El e rodul zilelor, singurul moștenitor. Am băiat și va rămâne urmaș după mine în lume. El e rodul zilelor, singurul moștenitor. Băiatul ia mea avere, da bucuria vieții mele. Suflet din sufletul meu, băiatul ia mea avere, la bucuria vieții mele. De la Ginerica pentru prințișorul lui, să crească mare și sănătos. Da, băiatul ia mea avere, la bucuria vieții mele. Suflet din sufletul meu, darul de la Dumnezeu. Hai băieți! Pentru nașul, pentru moșul, pentru toți cei care aveți băieți, să fie sănătoși. Ca și floarea cu bobor, te rog, Doamne, dă-i noroc. Ferește-l de rău și pune orice cruce grea la mine. Ca și floarea cu bobor, dă-i noroc, ferește-l de rău și pune orice cruce grea la mine. Da, băiatul ia mea avere, da bucuria vieții mele. Suflet din sufletul meu, darul de la Dumnezeu. Băiatul ia mea avere, da bucuria vieții mele. Suflet din sufletul meu, darul de la Dumnezeu. Hai, băiatul! Pentru băiatul Ginerica, să crească mari și sănătoși, Doamne ajută! Doamne, pe bolta albastră, lasă-i o stea luminoasă. Ferește-l de rău și pune orice cruce grea la mine. Mulțumim frumos de la Ginerica nostru! Pentru Marian, să crească mare și sănătos. Doamne, pe bolta cerească, lasă-i o stea luminoasă. Ferește-l de rău și pune orice cruce grea la mine. Băiatul ia mea avere, da bucuria vieții mele. Suflet din sufletul meu, darul de la Dumnezeu. Băiatul ia mea, la bucuria vieții mele.
din sufletul meu, darul de la Dumnezeu, haide! Bine, bine! Să fie de la generica nostru pentru nașul, nașa, pentru moșul, moașa, pentru surori, pentru cumnați, pentru frați, pentru socri mari, socri mici, pentru cavaleri, pentru domnișoare de onoare și toată lumea prezentă! Nașule, trăiți ar fi, nașule, că-s frumoși ca trandafirii, nașule, și ca florile de mai, nașule, dar frumoși fi nu știu noi ai, nașule. Nașule, trăiți ar fi, nașule, că-s frumoși ca trandafirii, nașule, și ca florile de mai, nașule, frumoși fi nici nu mai ai, nașule. Dar ia-uzi, nașule, cum îți cântă muzica, ia-uzi, nașule, joc-o bine pe nașa, ia-uzi, nașule, cum îți cântă muzica, hai mai nașule, să joace toată lumea! Ha, ha, ha! Pentru nașul și nașica, să le trăiască finișorii! Să nu-și petreacă, nașule, cu nășica împreună, nașule, că botează ori cu nună, nașule. Dar nu-i duminică să treacă, nașule, și nașul să nu-și petreacă, nașule, cu nășica împreună, nașule, că botează ori cu nună, nașule. Dar ia-uzi, nașule, cum îți cântă muzica, hai măi, nașule, joacă bine pe nașa. Ia-uzi, nașule, cum îți cântă muzica, hai măi, nașule, să joace toată lumea! Ai, Nicule! Să fie de la generica nostru! Pentru Luci, pentru scumpul tău nepot generica! Pentru moșul, moașa, nașul, nașa și toată lumea! Crede. Deci trebuie să-i aduceți aici un pantof să se convingă. Este ceasul. Și că plătiți dumneavoastră dacă se fură până în 12. Mai minți te-ai dus cu alta,
Alexandra nu-i nimic. Că și eu am auzit că într-o seară la portiță i-ai dat de la altu guriță. Că într-o seară la portiță i-ai dat de la altu guriță. Și să nu ne mai sfătim. Hai bate să ne iubim și să nu ne mai sfătim. Hai că lumea asta e rea și ne strică dragostea. Hai că lumea asta e rea și ne strică dragostea. Continuăm imediat. Generică, vino aici să lămurim ceva. Tu ai dat bani la cântăreață? Că ai zis că plătește nașul cu nașa, da? Vino aici. Vino aici. Împreună și generic, așa a ales mireasa, deci și generică plătește. Păi stai că nici nu știi ce-ți cere. Ce jumii pui tu? Da! O declarație de dragoste și scapi foarte ușor. Generică, eu vreau mașină! Despălați. Mașina lui! Mai bine dau mașina. Ca să dau o declarație așa, să mă țin câte două ore. Asta e Santa. Cine fură mireasa, să joace o sârbă, îi ia în brață până zic eu stop. Ești de acord? Nu! Atunci nu plătesc. Vezi că eu pot cânta și 5 ore sârbă non-stop. Tocmai de aia. Eu nu ți-adu mireasa. Atunci cum face, spune. Zinașule, ia spune. Plânge copilul. Nu plânge nici copilul, că iau și copilul și îl dau la mâle. Zic cum face, zic și fără copil. Hai, cum facem? Eu sunt cu mașina. Dacă vrei așa, e condiția mea. Mașina ta. Eu sunt cu mașina. Zic că ești de acord, dar să-mi zic că da, până mâine. Da, de acord, dar cum spus-o ei. Nu, până vine mâine. Acceptă din bine. Vrem o declarație de dragoste. Tu o faci pe asta? Da, declarație de dragoste, cu adevărat. Ce vine pe minut? Nu, dar nu din aia la mișto. N-am spus. Zic ce simt. Nu poate să facă declarație de dragoste la mișto. Și la șofer? Ultima dată când am făcut declarație de dragoste a rămas gravidă. Gata, să accept. Da. Nașul nimic. Plătesc nimic. Ce nu faci? Fac ce plăci. Păi și nașul face declarație de dragoste lui nașa. Sunt de te-a nu știe cine. Ce zi, zi, faci. Plătește nașa. Uite, nașa am două sticle de vin. Ce-i fac declarația? Vin. Da. Promi. Gata. Așa împărțim și mă. Băi, sigur că am zis mă înapoi. Băi, scris și televizat, e tot. Acum e rășa. La montaj stai eu și fac cum vrei tu. Băi, cu mine, copilul tău. Să-i l-aduci când faci 18 ani. Bă, nu știi! Adu-o că nu mai pot mai stau pără ea. O aducem, da? Nașa veniți repede, repede, repede. Da, da. Ia atenție, mă vere cine ciur din mireasa. Tu? Tu? Păi înseamnă că tu trebuie să vorbești la microscop, la microfon. S-a făcut. Generic, ești pregătit? Financiar? Alo? Bine. Bun, declarație. Fără emoții, da? Cu tupeu. Sticla de whisky? Nașule, pregătită? Ok. Generică, eu? În aplauzele dumneavoastră, nu se aud aplauzele?
Mai tare aplauzele, să știți. Sarmalele sunt pe foc, pe foc. Stai pe scaun tu, da? Da? Nu, nu pe scaun. Suntem în 2020. Și voi sunt mai multe. Mireasă, stai pe genunchiul, te rog frumos. Și pentru că ginerele nostru este foarte timid, dar și optim mie, șeful meu, de-aia vorbesc în numele lui. Sunteți de acord ca Mireasa să-i spună prima dată o declarație așa frumoasă? Aplauze pentru Mireasa noastră! Hai să o facem! Mamă, frate, mi-am mintit-o cum ai mintit-o prima dată. Nu, mă, eu zic ceva așa ce simt. Ia. Ia-mi salame, salame. Bă, Manole, ceva la secundă. Uitărește. Uimește-ne. Scumpa mea soție, de cât am întâlnit, mi-ai schimbat viața. De când a apărut copilașul nostru pe mine, m-ai schimbat, dar radical. Am ce luat pe mine. Și sunt cel mai bine ca să portă viața mea. Mai tare, timpule, pentru sau am emoții. De când ai apărut viața mea cu copilașul, sunt cel mai fericit tătic și îți promit că o să te iubesc toată viața mea. Iar minți eu. Aplauze, vă rog frumos! Le aplaudăm? Nașule, te rog frumos, ia voi tu o declarație, arată cum se face o declarație. Cine de acord cu mine, aplauze pentru Nașul! Am revut Francis Michel! Ai fost mă nu urmă declarație. De-abia așteptăm să le facem. Nașule, fă o franceză, că nu înțelege nimeni. Nașule, cum e când e vorba? Hai, Stefan! Cu cine te pescau? Nașa, vă rog frumos, las loc pe scaunel. Vă rog frumos, aplauze pentru Nașa! Dacă nu sunteți de acord cu... Scurtă! Mai aproape, Nașul! E pe aru bun! Jute-mă, bucum, mașini! Se trece în linii și... Aplauze! Și Moșu! Nu se aud aplauzele dumneavoastră, să știți! Moșule! Ce-ntrânărește prima oară când la tine... Aplauze pentru Moșul nostru! Pune-i ceva lui Moșa. Bravo! Nu s-a auzit. S-a auzit acolo în spate? În România și nu franceză. Nu. Te iubesc. Cel mai sincer. Haideți că au venit ursitoarele. Trei scaune aici. Vorbi, ne mai bag o horă. O ceva de ascultare și după... Regine, prinți, prințese, astăzi e zi mare, zi de sărbătoare. Pruncul Marian a fost botezat, lucru mare în regat. Vai, dar ia priviți, e așa de drăgălaș, parcă ar fi un îngeraș. Oare are și aripioare și praf magic pe picioare? De când a venit pe lume... Tatăl său mult s-a schimbat, îl vezi numai un zâmbet și-a de mândru împărat. Mama și ea, mândră împărăteasă, este tare bucuroasă de făptura cea duioasă. Iată, vin să povestesc, ursitoarele sosesc, zâne ce apar din lumină în noaptea cu lună plină. Haideți dar să le primim, cior ursii să auzim, deschideți ferestrele să intre croiesele! Aplauze doamnelor și domnilor! Să le aplaudăm pe zâne că-și fac numai bine în lume! Este aici o echipă ce moralul îi ridică! Ha!
suntem zâne ursitoare, ce umblăm prin lumea mare, copiilor să le ursim, lucruri bune să împlinim, din steluțe aurii, coase-n visuri mii și mii. Azi am venit la un copil frumos, ce o să crească armonios, căci a fost dorit și e tare, tare iubit. El e soarele din casă, mare bucurie aleasă. De acum, familia voastră este mai numeroasă, mai aveți o farfurie în plus de pus la masă. Dumnezeu v-a binecuvântat și o rază de lumină v-a dat, ca să fie alinare la suflet pentru fiecare. Dragul nostru Marian Ionuț, să fii ca mama de frumos și ca tata de voios, să fii tare norocos și la pungă gros. Drumul viață bun îți va fi, căci cei mai minunați părinți din lume te vor călăuzi. Iar atunci când Marian Ionuț va crește mare, cu mândrie vă va spune că sunteți cei mai buni părinți din lume. Scumpul nostru, mama te va crește în poală, de la leagăn până la școală, zile întregi și nopți de-a rândul, îți va vechea somnul și gândul. Cu ea să te înțelegi bine și să știe ce-i cu tine, ce te doare, ce te apasă, ce nu te mai ține în casă. Mama ta o să te ierte orice-i face și orice-i spune, căci ai o mamă minune. Iar tu mereu îi vei spune: mamă blândă, chip senin, nu uita de unde vin. Te-am văzut din prima clipă și am știut că din iubire am să fiu al tău copil. Mama, se stric în doare și să-mi fii dulce alinare, brațele ce-ți simt căldura, inima ce-ți bate într-una. Eu, mămica mea iubită, am să cer de pe acum să mă ierți când îți greșesc, fiindcă și eu te iubesc. Dacă sunt om, dacă trăiesc, doar ție, mami, vreau să-ți mulțumesc. Aplauze pentru mămică! Tată, ești eroul lor, nu din cărți sau din povești. Doar tu, cu a ta privire, din umbră îi ocrotești. Tații sunt de multe feluri, mai ursuzi sau mai distrați. Însă tații de băieți sunt tătici adevărați. Nici nu știi ce bucurie când de mână te va lua și seninel îți va spune: tată, vreau să fiu ca tine. Aplauze pentru tătic! Micuțul nostru Marian, pe bunici să-i respecti, că ei spun multe povești, ei te alintă cel mai mult, chiar și după ce ai crescut. Iar tu, când ai să crești, de bunii să nu te ferești și neapărat să-i îngrijești, fiindcă pensia-i să primești. Iar acum ia să vedem ce mai lipsește oare acestei minuni mici, să vină bineînțeles și nășici aici. Așteptăm nașii să ni se alăture. Încetişor, încetişor, la baghetă, repejor. Nașii sunt rugați să vină aici. Și nășicul cel vestit, desigur. L-așteptăm aici cu nerăbdare. Nașul, nașul, rugăm să vină aici. Până atunci, continuăm cu nășica. Să vedem. Scumpul nostru, nașa te-a ținut în brațe și în biserică a promis că o să-ți fie ca o mamă și prietene la drum întins, să iubești tot restul vieții și să te gândești la ea ca cea de-a doua mamă care binele ți-l vrea. Ia priviți-o pe nășica, cât e de frumoasă, dar și foarte rafinată, iar shoppingul e pasiunea ei preferată. De fapt, haide să recunoaștem cu toții, aici este campioana adevărată! Aplauze pentru Nășica! Dar și nașul e frumos, e tânăr, e arătos,
El e un om de povață ce o să te îndrume în viață. Chiar din nașii mai poznași, acum el e vestit că-i cel mai tare nășic și e cu adevărat împlinit. Nașule, fi nu să ai mai mulți când o fi să ne anunți. Aplauze pentru nășic! Când vei fi școlar, cu carnet în buzunar, să ai numai note bune și să te mândrești în lume. Chiar acum ia să vedem unde sunt moșicii, moșicii care le-au ținut de mânuță și au pus prima hăinuță. Așteptăm de asemenea moșii să ni se alăture. Încetişor, încetişor, la baghetă, repejor. Moși frumoși, cinstiți și buni, noi vă facem plecăciuni, căci bineînțeles, voi sunteți moșii cei aleși dintre bunii buni culeși. Dragul nostru, ca moașa să fii elegant și priviți, priviți cu toții, stilat, bineînțeles. Să iubești, să prețuiești, căci pierdând pe viață îți va fi și despre toate lume îți va povesti. Dar și moșul e fălos și la buzunar bănos. De ai nevoie vreodată, banul sare de îndată. Tu să-i mulțumești frumos moșului cel omenos. Nu-i așa, dragi invitați, că moșii merită aplaudați? Aplauze furtunoase să vă aud! Să nu-ți fie teamă să spui mulțumesc, să nu-ți fie frică să spui te iubesc, iartă-mă să spui mereu și nimic n-o să-ți pară greu. Confortul și iubirea să-ți aducă mulțumirea și ca mica mea ursire să se bucure de toate, eu un lucru-ți mai ursesc și acela-i sănătate. Puiuț, micuț și drăguț, noi azi ți-am ursit de bine, dar lume sunt și rele, tu să nu te temi de ele. Ha, ha, ha! Le-ați ascuns pe ursitoare? Da sau ba? Cine le-a ascuns lângă el, am să-l transform în șoricel! Sau de le-a ascuns cumva în casă, am să spun, măi, stă-ți să-ți crească! Gândăcelule, eu uite-mă cu cercel așa ce șmechera și el cu tatuaje, de te vei feri și tu, am să te transform în proască! Piciorușe o să-ți crească și în loc de iubito, te plac și ce zici? Numai uac-uac? Ia zi tu, uac-uac? Uac-uac? Țac-pac, ai văzut, n-a fost deloc complicat. Iar pe tine de aici, năzdrăvanule cu gura mare, azi te prefac într-o ciocănitoare. Mai să fie, dar aici, ce avem noi, ia priviți voi? O gogoșică! Hai gogoșă înfuriată, cu căpșun și ciocolată. Iar pe tine, năzdrăvanule care mănânc sarmale, fii atent ca să-ți fac zile amare. De te vei feri și tu? Ce crezi că am să te fac? Vrăjitor. Vrăjitor, vrăjitorul din nos, ai ghicit. Nu, m-am răzgândit, fii atent. Pe tine am să prefac în Cătălin Botezatu, care face și șpagatul. Iar ce dragă tu, te crezi mare patron și bei suc din biberon? Ia uite-l și pe ăsta micu ce râde de noi. Pe tine, draga, am să te prefac într-o turturică. Că la ce burtică are și o fripturică, mică, mică, mititică. Investiția aici, nu glumă, nu te joci. Măi, dar aici, ați văzut doi? Ia uitați, două doamne cucuiete care se cred mari vedete. Ia priviți-le, una facebookărește așa, elegantă. Ei, dragilor, mare atenție, acum e acum. Am nevoie de doi brodăcei. Să țopăi mămică și eu un pic cu ei. Ia să văd, care mai tupeist așa? Te bași gândăcel? Haide măi, așa. Hai și tu pișcoțel. Hai la înaintea aici, care e mai curajos? Hai să vă văd. Haideți aici, în centru, să ne facem talentul. Perfect. Haideți aici, în față, nu se poate așa. Un pic la o parte, copilași, vă rog. Perfect. Hai și tu, așa, cu partenerul tău. Și acum vreau să vă luați de mânuțe.
Perfect. Și acum, dragilor, haideți cu rând de aplauze furtunoase pentru cuplul anului 2022! Dacă vreți, insist! Ia să vă... Na, nu e genul tău, hai recunoaște! Ok, pentru început am să fiu cât pot eu de finuță, pentru că vă știți că eu sunt cea mai finuță vrăjitoare și cea mai fermecătoare. A fost cu schema asta. Așa că ascultați bine aici. Crăcănați-vă! A, tu erai deja crăcănat! Scuză-mă! Am încălăr mama pe el! Acum, mânuțele la mine, hai că toți femeile și-a vă scot. Hai, fată, și tu mâna finuță, așa. Vai, de mult cum se uită asta, nici mâna nu știe să o dea. Hai de jos, pe ciuci, jos. Aoleu, greu cu ciuciu, mă, mică! Aveți nevoie de supra-max articulații, bag de seamă. Acum o să stupem de trei ori ca niște broscuțe, să vă văd. 1, 2, 3 și... Uac, uac, uac! Bravo, bravo, bravo! Aplauze pentru rătăceii mei! Haide, 1, 2, la loc cu voi! Hei, gândăcelule! Tu crezi că scăpași, mă, mică? Hai, lasă vinul ăsta aici, așa, la gagică. Și tu hai cu mine să-ți mai pun eu o întrebare bună, rău de tot. Răspune repede, te concentrezi. Cum stă mama iedului? Capră! Am auzit bine? Să te văd atunci! A, niciun nu pot. Hai, cu vrăjii nu-ți mergi. Capul la cutie, popoul la vedere. Rămâi pe loc. Mai jos, mai jos, capul la cutie, n-ai auzit? Perfect. Și acum vreau galerie. Hai, capul să mergea seara, să vă aud și... Hopa, țopa, Penelopa! Gata, fată, ți-am făcut, te-am mâncat? Nimic, Doamne ferește! Nu, ai văzut? Așa greu a fost! Vrei să mai faci ceva? Da, m-am mai gândit. Uite, acum îți dau o șansă, dreptul la revanșă. Să vezi că sunt fată bună. Uite, acum e rândul tău. Hai, mătura! Ia, hai! S-o crezi tu pe asta, năstrăvanule! Hai că prea ți-ai luat-o în cap la loc și cu tine că tare m-ai supărat! Hai, dragilor, și așa ca de la rău la rău! Unde-o fi oare pruncul meu? Odată m-am învârtit și iată că l-am găsit! Brunețel sofisticat, grăsuț, dar bine îmbrăcat! Mai pruncule, nu pot să cred, ce mare m-ai crescut! Și ce burtic ai mai făcut! Dar mult lăptic ai mai băut! Și berica ți-a plăcut! Nu, mă, tu mă minți! Ia mai spune, ești însurat? Aproape! Ia uite, mă minciunică, gogonică, vreau să văd mâna! E, mâna spune altceva, ia priviți aici! Mă minciunică, tu chiar crezi să-ți merge cu vrăjii? Da, răspuns greșit! Nota 2 pentru azi, la loc în banca ta. Am glumit, vino în coacă, n-ai scăpat așa de repede. Fiindcă ești însurat, crede-mă că ești cu adevărat terminat. Îți mai ursesc ca norocul să te urmărească și să stai cu soacra în casă. Da? Totodată să-i cer un mereu, dar mereu, senin. Însă și portofelul plin, plin. Scumpule, să ai bani în buzunare? Să dai și la cine n-are, poate și la vrăjitoare, că tare e fermecătoare. Ce zici tu? Nu ți se pare? Nu eram însurat. Și dacă ești însurat, ești zgârcit? Hai că te vede atâta lume, hai scoate și ceva, hai bagă mâna în buzunar să-i văd ce scoți. Euro, dolar și lire, fericire, verzișori americani. Mulțumesc, fată, ce băiat isteț am aici. Dar până un alta și ce, fiindcă tu tare m-ai supărat, cum e ce-i drept, n-ai prea discutat, un pic te-ai cam emoționat, v-ai mai și transpirat, îmi pare rău că te-am lăsat, bănuții ți-am cam luat și poate chiar cu frumușelul ăsta am plecat. Ha, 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 la revedere! Plecăm la Londra sau Paris să ne facem viața un vis. Ia uite-mă ce vrăjitor se făcu și ăsta. Nu merge, tot la vrăjit să mai bine, fii atent. Ia spune-mi acum, te rog, ai și merțan? Nu. Dacă aveai și merțan, mergeam direct la altar. Dacă nu, nu e nimica. Mergem și cu măturica. Ce mașină ai tu? Niciuna. N-ai mașină, aoleu. Știi ce? Hai atunci, vă rog frumos, nu vă întristați. Mai bine? În cinstea noastră? Ce ziceți? Puteți aplaudați?
Mulțumim frumos. Hai că plec, o să apară mașina așa. Și o piretă ca de balerină. Învârte-te, hai. Învârte-te, hai, hai, hai. La revedere. Hai că te învăț eu să zbori. Fii atent. Ciao. Zile și tu, pa. Pa. Bye, bye, la Dubai. Vai, ce bine că vrăjitoarea a plecat. Acum de rău, noi am scăpat. Puiule, nu-ți fie teamă. Părinții te vor apăra, nașii te vor ajuta, moșii de asemenea, musafirii de aici au venit cu veselie și vor bine să-ți fie. N-am să spun, copilul meu, că urcușul nu e greu. Am să spun și am să-și cer să privești mereu la cer. Mergi curat pe drumul tău, luminat de Dumnezeu. Și acum, dragilor, să facem împreună o frumoasă legătură, să rămână peste ani semnul drag de mărturie copilului bine să-i fie. Fiecare invitat este rugat să ducă mâna la inimioară. Mami, tati, mâna la inimioară. Și să lăsăm aici, în cutioară, o parte de suflet cald și bun, să aibă bebele nostru pe drum, să-i fim martori la botez, să avem același crez, căci viața o să-i decurgă frumos, iar dragostea noastră îi va fi de mare, mare folos. Dragii noștri, noi azi la voi am venit, vă mulțumim că ne-ați primit, vă lăsăm în veselie, viața bună să vă fie. Și sperăm că într-o zi poate ne-o mai întâlni, că micuțul va avea o surioară sau un frățior. Mami, tati, venim la voi mai repejor. Portofolul nostru știți, clar, pe Facebook ne găsiți. Zeci de mii de fani avem, mulțumiți, pe toți vă vrem. Ursitoare, magice, severine numim și pe toți vă înveselim. Mulțumim frumos! Și-am încălecat pe așa și v-am spus povestea așa. Bineînțeles, nu ne mai rămâne altceva de făcut decât să facem o fotografie să ne rămână pe vecie. Realizată de fotografa cea mai tare cu valoarea cea mai mare, bineînțeles! Aplauze pentru fotograf! Haideți, lășici și moșici aici cu noi! Și toți invitații de la mic la mare! Bine ați venit, Michi și Mini! Tocmai dăm urtizele pentru voi toți! Hai cu aplauze furtunoase pentru mascotelele noastre dragi! Haideți, scumpilor, ne ridicăm și dăm drumul distracției. Sus, mami, sus, tati, haide. Să înceapă distracția. Așteptăm aici număr cât mai mare, dragilor. Haide, hai aici cu noi. Sus, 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 haide. Toată lumea se distrează, toată lumea dansează. Facem aici cerculețul mare, mare și frumos. Așa, bravo, dragilor! Nichi, hai aici cu noi în cerculeț! Tati, păi ce faci? Wow, bravo, bravo, mămica noastră fabuloasă! Mini este nerăbdătoare să-i fiți alături! Nichi, de asemenea! Hai aici cu noi, scumpilor! Așa vă vreau! Hai cu Gangnam Style, ia să vă văd! Sus, sus, sus! Gangnam Style pentru voi, să vă distrați împreună cu noi. Așa, așa. În centru să ne facem talentul cum numai noi știm. Hai cu mâine în aer. Sus, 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 să vă văd. Haide, ole, ole. Excelent. Minunat, bravo, dragilor. Haide, haide, sus. Așa, așa, cu atitudine și mult stil. Așa vă vreau. Perfect. Cei mai talentați dansatori. Cei mai frumoși oameni, se știe. Hei, bravo, bravo, bravo. Așa-mi place. Gangnam Style pentru voi. Gangnam Style sau Nicki și Mini Style.
Oppa în Gangnam Style. Hei! Ce spuneți, tati, ce zici, oare s-a terminat? Nu. Nu, desigur, haide, de-abia acum începem. Sus, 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 continuăm. Mânuțele în aer. Hai cu pic de gălăgie să vă aud și... Yeah! Asta este... Excelent! Sunteți fantași, scumpii noștri! Oppa în Gangnam Style! Ole, ole! Bravo, bravo! Și acum Macarena, ia să vă văd dacă știți Macarena, da? Hai cu mânuțele în față să vă văd! Și jos, jos, jos! Hai cu mânuțele în față! Dansul fericirii! Ne-a plecăm! Bravo, bravo, bravo! Hai, cât de jos! Super mini în acțiune! Super invitații noștri, excepționali! Macarena? Ne-a plecăm! Așa, așa, cât talent aici, bravo! Și ultimul refren? Ne pregătiți să ne scufundăm jos, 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 da? Hai să vă văd acum și... Ole, ole, ole! Bravo, scumpii noștri! Haide, gașca zârli! Gașca magică suntem noi! Ne distrăm de minune împreună cu voi! Mai repede, mai repede, grăbim și hai cu mulțile aici! Hai, grăbim! Copii mici și mari deopotrivă! Cel mai tare dansator aici în centru își face talentul! Uhuu! Și hai cu mânuțele aici! Super, dragilor! Și acum ia să vedem aici după tati! Haide, toată lumea, pornim la trenuleț, da? Haide, ciu-ciu-ciu! Atențiune, scumpilor! Trenulețul magic sosește și pe toți vă înveselește! Călătorim, călătorim și amintiri memorabile construim! Podul de piatră, special pentru micuțul nostru botezat! Bravo, toticul! La înălțime! Hai și mami aici, așteptăm miresii ca să-mi se alăture! La cel mai mare și cel mai frumos trenuleț din lume! Toată lumea, toată lumea, haideți aici cu noi, dragilor! Ciu-ciu-ciu! Trenulețul sosește! Și acum ia să vă văd cum zburăm așa, ne răzvorul spre cele mai frumoase tărâmuri! Tărâmurile magice ale copilăriei, desigur! Hai și voi împreună cu noi! Haide, scumpilor, gașca magică vă așteaptă cu tot dragul! Podul de piatră, trenulețul magic, cel mai mare și cel mai frumos trenuleț! A venit apa și l-a luat! Haide aici cu noi! Excelent! Distracția e întoi! Și vreau să aud niște aplauze, aplaudăm tare de tot! Mai tare, nu vă aud, haide! Ole, ole, ole! Bravo, scumpilor! Ia să vedem acum, mergem aici în centru, pentru că am nevoie de multă, multă energie. Să trăiești și bâneasă, mireasă, pe loc, noroc, în viață, cu de toate! Ca primăvara floritoare, cu flori mirositoare, ca toamna cea bogată, cu toate îndestulată! Iar tu, dragă mire, când erai mic, îți zicea mama, vezi să nu te joci cu focul. Însă când iubești, n-ai teamă și vrei să-ți încerci norocul. Azi, porniți pentru mâncare, e nevoie de răbdare, de răbdare, de saluturi dulci,